Salut tuturor, astăzi facem o simulare și în același timp un challenge cu o echipă neașteptată, cu Newcastle United. Și o să vă întrebați acum dacă ne-ați auzit știrile de ce fix cu Newcastle fac acest experiment. Ei bine, Newcastle devine oarecum cel mai bogat club din lume. Newcastle nu e neapărat cea mai bogată, dar patronul lor este cel mai bogat proprietar din lumea fotbalului. Ca să vă faceți o idee, toate cluburile adunate din Premier League, cu Manchester City, cu Chelsea, cu toate cele, proprietarii lor fac undeva la 75 de miliarde. Iar proprietarul de la Newcastle are undeva la 350 de miliarde doar el singur. Deci nici toate adunate nu fac cât au băieții ăștia pe aici. Așa că o să fie interesant să vedem ce se întâmplă la acest club și în realitate. Ieri, dacă nu mă înșel, a fost cumpărat pentru 300 de milioane și am alocat un buget de 500 de milioane la acest club. Foarte interesant. 500 de milioane pe care o să-l folosim în 10 minute să transferăm cât mai mulți jucători la această echipă și să vedem, poate câștigăm Champions League-ul. 500 de milioane, oare ne ajung să câștigăm Champions League? Nu știu, rămâne de văzut. Clar, suntem în cel mai puternic campionat din lume, Premier League, și anume ne-am băgat și în Champions League. Am intrat în locul lui Chelsea, dar asta nu contează, nu e așa important. Dacă vă plac experimentele de genul, nu uitați să băgați acolo un like, scrieți în comentarii ce experimente ar mai trebui să facem. Mă, ce pot să zic, avem 10 minute să facem transferuri, 100 de milioane. Și în timp ce fac eu transferurile, vreau să vă gândiți ce jucători ați aduce de 500 de milioane în 10 minute. Deci trebuie să vă cadrați și în timp, adică să nu luați direct Mbappé, Neymar, nu știu ce, ați rămas fără bani. Trebuie să vă gândiți, e totul de logică. Scrieți în comentarii ce jucători ați aduce voi la acest club. Făceau ăștia mișto, sunt foarte multe meme-uri acum legate de acest club. Făceau ăștia mișto că San Maximin după 1 februarie o să rămână singurul care mai e în echipa asta. Și sincer, o să fie singurul care rămâne acolo titular. San Maximin, îmi place foarte mult de el și pe poziția lui n-avem nevoie de nimic mai mult. Ne pregătim, punem timerul, avem 10 minute și îi dăm start, începem cu... stai că nu mai știu să scriu Manuel Neuer, da, nu mai m-am panicat. O să mai luăm și bătrâni, Nuno Mendes, o să mai luăm și tineri pentru că vreau să fac așa o balanță cât de cât. Cuadrado, eu mi-am pus așa în cap înainte să înceapă videoclipul pe cine putem să luăm, dar nu e aceeași chestie pentru că nu i-am pus Bonucci, nu i-am pus pe transfer list și contează foarte mult să-i și găsim, să-i și vorbim cu ei. Așa, Eder Militao, eu mi-am făcut practic un prim 11. Mamă, ăsta cred că o să fie super, super scump. Să sperăm că nu ne dă prea mult peste cap. Vreau să le iau pe Pedri. Mamă, și Pedri o să fie foarte scump, băieți. Așa, Rodri, tot în spaniol. Mamă, nu găsim? Rodri, l-am găsit, e bine. A trecut doar un minut până acum. Credeți-mă că e mai greu decât pare. Mamă, am ieșit de aici. Nu! Alejandro Gomez, uite-l. Mamă, uite că l-am găsit și pe el. Și ne mai trebuie winger, Chiesa, care îmi place foarte mult de el în realitate. Iron Loan, Greenwood atunci. Greenwood, băi frate, îmi dă LB. Am nevoie de RM. Și mai am pe Immobile în cap. Să vedem. Cam ăștia sunt jucătorii. S-ar putea să nu pot să vorbesc cu toți pentru că vă dați seama. De fapt, nu o să dăm simulate pentru că dacă dăm simulate pierdem timp prețios. Așa, vorbim prima dată cu Neuer, dăm un delegate frumos, bam. Vorbim cu bătrânii, pentru că bătrânii s-ar putea să-i luăm destul de ieftini. Așa, Rodri, delegate to buy, 88, foarte, foarte bine. Uite și ăsta e bătrânel, nu mai plătim nicio clauză. Ciro ar trebui să ne ajute. Da, e în împrumut, frate, ce naibă, mă? Da, deci ne cam dă puțin planul peste cap. Hai să vorbim cu bătrânii până dă scout la ăștia tineri, pentru că nu i-au pe toți la scout. Eu zic că e o tactică bună. Oarecum sunt pe fugă, mai au trecut deja 2 minute jumătate. Hai să vedem cu cine s-a înțeles. Eu zic că s-a înțeles cu majoritatea. Da, s-a înțeles cu majoritatea, 44 de milioane pentru Gomez. Nu o să stau acum să discut la mărunțiși, pentru că nu avem timp. Dacă discut la mărunțiși,
ăsta cât a vrut? 95 de milioane, vai de capul meu. Și ăsta vrea 90. Nu o să discut la mărunțiș, pentru că dacă discutăm la mărunțiș, o să pierdem foarte mult timp și în timpul ăla mai poți să aduci un jucător, știi? Adică na, dacă nu o să aducem un jucător, hai să zicem că nu e mare pierdere, dar dacă stăm să discutăm cu fiecare, s-ar putea să pierdem mult mai mulți jucători din punctul meu de vedere. Mai simulăm repede așa. E prima simulare, by the way, pe FIFA 22 și acceptă majoritatea, acceptă Neuer, acceptă Papu, hai și tu Bonucci, Immobile, Rodri, oricum, ideea e că îi luăm pe un sezon și sunt super ok pentru un sezon, uitați-vă ce ratinguri bune au, așa, vă dați seama că acum n-o să ia băieții Haaland, Mbappé direct, chiar dacă are ăla 300 de miliarde. Ok, deocamdată nu le-a dat scout, mai dăm simulate la o săptămână. Vă dați seama că are la 300 de miliarde, dar intervine fair play-ul și nu are voie să facă foarte multe chestii. O să mai acceptăm pe aici pentru că e mare lotul. Uite că deja putem să facem oferte. Chiesa nu putem, Pedri putem. Ok, Pedri cred că o să-l luăm destul de ieftin pentru că e în ultimul an de contract. Mă interesează și Militao și Nuno Mendes care, ok, încă e la Sporting. Cum? Bă, Nuno Mendes e la, Doamne, ce se întâmplă aici? Iar trebuie să ne gândim la un lăbu bun. Doamne. Am putea să luăm pe Teo Hernandez. Mamă, dar nu cred că ne încadrăm în bani. Să vedem. Dacă mai rămânem cu unul sau doi jucători, nu e capă de țară. Contează că am luat mult mai mulți în schimb. Avem așa 84 de milioane pentru Militao, ceea ce e ok, sunt de acord. 34 pentru Greenwood e bun, chiar dacă Chiesa era perfect acolo, era țâță de mâță. Gândiți-vă doar dacă stăteam cu fiecare în parte să discut, n-aveam timp, efectiv n-aveam timp. O să-mi ziceți, bă, de ce n-ai discutat cu fiecare? Băieți, știu și eu ce știu la carieră, dar câteodată nu le mai fac și eu bine. Câteodată 35.000 pe săptămână pentru Pedri. Vine Pedri, vine Militao și Greenwood. În principiu am adus cam tot ce ne trebuia. Ne mai trebuie un LB. Un LB și câți bani mai avem? 53 de milioane. Nici nu știu, frate, LB. Ar fi Chilwell odată, mă gândesc. Chilwell. Uite la aici, am putea încerca cu Chilwell, am putea cu Robertson e destul de scump, ar mai fi David, Alfonso Davies, nu David, așa, hai să încercăm un Davies, poate avem noroc cu Davies, ar fi extraordinar dacă l-am luat pe Davies, e destul de scump, dar îi dăm un jucător la schimb, acum mai avem timp, mai avem 4 minute, îi dăm un jucător la schimb, băieți, player swap, fullbacks, îl dăm pe Luis și nu știu, 50 de milioane, dar nu o să vrea. Stai să-i dăm un alt striker, îl dăm pe, bă, dar așa ceva mai scump, avem și noi pe aici. Avem și noi ceva mai scump. Îl dăm pe ăsta. Ia, hai, vreți așa? Nu cred că o să vrea. Vrea 70 de milioane. Da, nu o să vrea, nu o să vrea. Pierdem timpul aiurea. Ok, ce variante mai avem? Nu mai vin LB. Cred că ajunge să luăm pe Chilwell. Nu vin LB în momentul de față. Gândiți-vă că dacă sunteți așa sub presiune, nu prea. Hai să-i dăm 40, nu știu cât e Chilwell. Probabil că e mult mai puțin. Wow, de ce e Chilwell atâta? Mie spui că, what? E foarte, foarte mult. Extrem de mult. Ok, ne-am înțeles cu băieții de la Chelsea. Știi ce? E mai bun decât ce aveam. Ne încadrăm în bani. Eu zic că e mai mult decât suficient. Hai să-i dăm. Vrea important. Clar o să fie important. Tati, ai venit aici să câștigi Champions League-ul. Lăsați-ne să ne pregătim pentru Champions League. 52.000 pe săptămână. Și am terminat. Cred că am terminat, nu? Am dreptate, bani nu mai avem, 2 milioane mai avem exact și hai să vedem cum i-am imaginat eu echipa. Bă, Cuadrado nu aici, bă, ești nebun. Așa, Neuer în poartă, Militao, Chilwell, Rodri, Pedri, Rodri, Pedri și cam asta este echipa.
în 500 de milioane. Asta este echipa pe care am putut să o fac. Deci, în atac, Ciro, l-avem pe Ciro acolo care bagă gol după gol. A trebuit să iau un atacant și cu experiență, care și acolo îmi dă multe goluri și să nu fie nici foarte scump, pentru că majoritatea sunt foarte scumpe, adică Haaland 200 de milioane, Mbappé 300 de milioane, Lautaro și el 100 și ceva. Da, eu zic că Ciro e o alegere bună, are 31 de ani, se descurcă acolo. Ne mai trebuie, tot ce am făcut e pentru un sezon. Toate transferurile sunt făcute pentru un sezon. Ciro aici, pap, un mijloc să controleze acolo, bam, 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 cu agilitatea lui. Greenwood cu Saint-Maximin acolo, foarte interesant. Pedri cu Rodri, țin acolo mijlocul. Rodri un mijlocaș foarte interesant acolo. Cuadrado pe dreapta, merge acolo Cuadrado. Chilwell pe stânga, Militao, Bonucci și Manuel Neuer în apărare. Și culmea, echipa de era înainte este rezervă. Deci practic noi avem două echipe în una, ca să înțelegeți. Trei echipe într una, că și ei aveau rezervele lor. Cam asta este echipa, eu zic că ne-am descurcat. Sunt foarte curios să ziceți în comentarii voi ce transferuri ați fi adus în 500 de milioane. Țineți cont că unii jucători care sunt foarte tineri costă foarte mult. Haaland, nu cred că poți să-l mai scoți sub 200 de milioane. Jucătorii care sunt tineri și au potențial mare sunt super, super scumpi. Și de-aia am zis că mă orientez puțin să facem un mix. Adică să nu luăm doar tineri, am luat câțiva tineri, îl avem pe Pedri, îl avem pe Militao, îl avem pe Greenwood, dar am luat și experiență, pentru că dacă vrem să câștigăm Champions League, ne trebuie și experiență și o vere. Cam asta este echipa. Sunt curios ce o să facem. Mi-e frică puțin la Greenwood și Maximin, dar mă gândesc că o să mai crească. O să simulăm până la finalul sezonului. Vedem cum ne descurcăm în Premier League, în cupe, în Champions League și să vedem dacă transferurile noastre au fost benefice. Eu zic că da. S-a terminat simularea și habar n-am ce s-a întâmplat sezonul ăsta. Haideți să vedem. Avem locul 5, ceea ce nu e extraordinar. Avem 89 overe, clar este peste așteptările clubului, adică top 5 e super ok, nu zic nu. Hai să vedem aici ce s-a întâmplat. Immobile 17 goluri, a fost un transfer bun, dar cred că s-a rupt ceva la echipă. Deci, terminăm pe locul 5 în campionat. City clar câștigă campionatul, da, 92 de puncte. La noi ce nu prea a mers? Bă, nu știu, parcă n-a mers atacul. Cred că trebuia să luăm altceva în loc de Greenwood și să fi dat mai puțin pe altă poziție. Da, cred că Greenwood a fost problema. Posibil să nu, posibil să da. Avem aici locul 7, Chelsea. Ok, Arsenal pe 13. Doamne. Așa, Brentford, Norwich și Burnley retrogradează. Hai să vedem în FA Cup. Le luăm așa pe fiecare în parte. Aici văd că nu prea, na, ne-a eliminat Liverpool, șmecher. Așa, în Carabao, nici nu știu unde suntem, frate. Nici măcar nu știu unde suntem. Unde naiba suntem în Carabao? A, șmecher, ne-a eliminat Brighton în runda a doua. Șmecher rău de tot. Hai să vedem în Champions League. În Champions League câștigă pe Monte Calcio, care a fost în grupă cu noi și am făcut egal cu ea odată și am bătut-o 4-1. What? Pe Monte Calcio, care rămâne fără Cristiano Ronaldo, rămâne fără Bonucci. Ok, ok. În 16-imi rămânem aici cu PSG-ul. Batem PSG-ul. What? Cu Messi, cu Neymar, cu Mbappé, cu toți ăștia. Batem PSG-ul. What the fuck? Bă, ești nebun, după aia batem Atalanta. Ok. Și în semifinale ne-a bătut Manchester United. Bă, frate, bă, dar nu înțeleg cum noi pe Piemonte Calcio ajungem în finală după ce pierde toți jucătorii importanți. Și când are jucătorii importanți, mamă, quarter finals, aici avem Sporting. Interesant. Sporting, cu Nuno Mendes și acolo, cu Nuno Mendes. Hai să vedem ce s-a întâmplat la echipă. Immobile 86, Saint-Maximin 81 cu Greenwood 81, Pedri 84. Da, nu știu ce s-a întâmplat aici. Hai să vedem, poate n-a jucat cineva suficient de mult. Săracul Pedri a jucat toate meciurile. Eram sigur. Ca realitate, 10 goluri, 10 asisturi. Ce sezon are Pedri? Pentru mijlocaș mi se pare foarte, foarte bine.
Da, Pedri aici se descurcă foarte bine. Rodri la fel în spatele lui, 54 de apariții. Papu, mamă, bă, a băgat Papu la goluri. A băgat super multe. Immobile, 26 de goluri. E decent, e decent, eu sunt mulțumit. Așa, Militao s-a descurcat bine aici. Greenwood, 13 boabe și el. Sau Maximin, 10 boabe. Bă, nu înțeleg. Ce n-a mers? Ce nu a mers? Chilwell a jucat, Bonucci a jucat, Cuadrado a jucat. Au jucat și ăștia pe aici în meciurile mai slăbuțe. Dar nu înțeleg care a fost problema. Goalgetter clar e Immobile, Papu, Greenwood, Pedri și Sam Maximin. Clar cine era de atac. După aia la asisturi, Pedri și Papu. Nu știu, ce s-a rupt? Spuneți-mi, nu înțeleg frate, efectiv, gen, a mers super bine echipa. A mers super bine, s-au dat multe goluri. S-a făcut aici performanță. Așa, rezerve am avut. N-a fost că a fost lotul slăbuț. Că na, nu poți să zici că a fost lotul slăbuț din moment ce n-am atins lotul. N-am atins lotul și uite că reușim un loc cu 5, cu 500 de milioane de euro. Reușim un loc cu 5 și semifinale, ceea ce nu e rău. Poate dacă aveam mai mulți bani, mai aducem 2-3 transferuri, să zicem un transfer mai bun în locul lui Greenwood, în locul lui Cuadrado, cred că puteam să împingem spre o finală, poate chiar Champions League. Bun, sper să vă fi plăcut acest experiment, chiar mi s-a părut interesant să vedem cum s-ar descurca. Rămâne de văzut și în realitate, pentru că și în realitate cred că o să vină foarte multe chestii noi la Newcastle și vom vedea. Să aveți o zi faină, mersi frumos că v-ați uitat, pa, pa!